Bună seara, dragii mei! După cum am obișnuit, de luni până vineri, fiecare seară de la ora 20 la ora 21, sunteți în dialog cu subsemnatul. De data aceasta este Stelian Folga, adevărul despre medicină naturistă. Îmi pare rău că, cred că am și spus, săptămâna trecută, 5 zile, adică miercuri, joi, vineri, sâmbătă, duminică, luni, am fost într-un oraș frumos de munte, am fost în Borșa, la Maramureș. Am văzut și o să vă spun de-a lungă emisiune o surpriză foarte frumoasă pentru dumneavoastră. Domnule, mie nu vine să cred, eu am fost acolo în 1981 cu niște probleme, am cunoscut niște oameni simpatici, niște oameni de un bun simț extraordinar. Deci după 37 de ani, adică din 1981 m-am reîntors, acolo am cunoscut, la invitația unor oameni de bună credință pentru ceea ce fac eu, cred că am avut vreo 200 de pacienți. Am fost cu un băiat care, Petru din Republica Moldova, care îndreaptă oastre la oameni, eu cu tratamentele mele și cu adevărul despre bioenergie. Acolo am găsit un primar extraordinar, îl cheamă domnul Timiș Ioan Sorin, primar, om cu caracter și cu suflet de adevărat bărbat maramureșan. Ne-a dat, cât timp am stat acolo, deci un fel de cabinet și ne-am descurcat. Nu a costat nimic. Îi mulțumesc pe această cale că vreau ca caseta din seara asta să meargă la televiziunea domnului patron Tibi, unde dânsul este Mihali Tibi, care m-a așteptat și care am vorbit la televiziunea dumnealui 4 zile la rând. Sunt niște oameni de o calitate rară, că chiar îi spuneam eu domnului Tibi, zic că dumneavoastră știți care e diferența între un ardelean și un maramureșan și un oltean? Nu că aș avea ceva cu oltenii sau cu cineva. Și dânsul s-a uitat la mine surprins și a spus nu. Zic, dumneavoastră, maramureșenii și ardelenii sunteți oameni. Și dânsul s-a uitat și că ce vreți să spuneți? Zic, nu am spus nimic. După aia și-a dat dânsul seama despre ce vorbesc. Și acum să vă deslușesc de ce am spus așa. Pentru că am văzut o chestie și am observat că chiar este adevăr ce spune și zicala. Domnule, când ai vorbit cu un ardelean, o problemă, vă dau cuvântul meu de onoare, că orice ce s-ar întâmpla, dacă ți-a promis sau se întâmplă, adică se ține de cuvânt. Un maramureșan, când ți-a spus viu sau vin acum, păi s-a întâmplat. Un oltean, când ți-o promite ceva, vă dau cuvântul meu de onoare să nu aveți bază, că s-a întâmplat un fenomen, adică între timp a intervenit ceva. Ori că nu poate să vină că s-a întâmplat ceva, adică pune elementul la bază mai presus decât cuvântul lui de onoare. Pentru că și eu sunt oltean, dar eu am fost educat, dumneavoastră știți, în America și sunt altceva. Pentru, nu acum ca să spun că ardelenii sunt mai presus ca maramureșenii sau ca oltenii. Dar eu spun așa, ca o chestie de om. Dom'le, am petrecut acolo 5 zile cu niște oameni adevărați, oameni de vis. Știți ce am găsit la Borșa? După 37 de ani, am avut impresia când că intri în Malibu, în California. Adică atâta transformare. Era un hotel Yezer care îl știam eu aproape că nu mai funcționează. Este totul schimbat, este totul un vis. Vă dau cuvântul meu de onoare, am văzut acolo oameni cumpăra apă de la alimentară și eu am avut un aparat, la mine nici nu ne-a spus, care a măsurat apa, au cea mai bună apă după planeta asta. Cred că nici la mine, la muntele Semennic, unde dețin o căsuță acolo, nu există așa ceva. Dom'le, sunt niște oameni cu un bun simț și cu o dulceață în exprimare, adică inervabil de oameni. Adică, pur și simplu, când m-am dus, ei
mă știu de la televiziune, de la Estrada, de la toate televiziunile din presă și le plăcea de mine că nu sunt ăla de la televizor. Eu mai fac și glume cu oamenii în vârstă, eu mai glumesc și cu oameni și cu tineri, pentru că trebuie să te adaptezi la fiecare. Doamne, dacă vă spun că pur și simplu am dus 5 zile care, cred că ăsta a fost ultimul meu concediu după... Eu n-am avut concediu din 1999, adică de 18 ani. Dar nici asta, de fapt, n-a fost un concediu. A fost o deplasare cu 2 băieți care lucrează la mine aici, la Estrada, și a fost foarte frumos. Pe cuvântul meu, n-aș mai fi plecat de acolo, cred că niciodată. Dar surpriza a fost așa de mare că aseară de aici, de la Estrada, am primit un telefon că trebuie să vin azi la Estrada, că știți dumneavoastră cum este într-o televiziune. Eu le mulțumesc din suflet domnului Tibi îl cheamă, Mihali, este nepotul lui doamna cântăreață Tatiana Mihali, domnului Timiș Ion Sorin, primarul Borșei, vă dau cuvântul meu de onoare. Un om, chiar le-am spus și i-am spus și în față, domnul primar, adică m-a dus cineva să mă prezinte la domnul primar. Vă dau cuvântul meu de onoare, eu am dat mâna cu el să trăiți, domnul Fulga, adică, domnule, a venit niște doamne în vârstă. Domnul primar, facem aia, sau uite, fă și mie cererea asta, sau, adică, rezolvă și mie problema asta. Eu am rămas surprins, am trecut așa în spate, adică, n-am fost emoțional. Dar, domnul primar vorbește cu lumea pe acolo, cum vorbesc eu cu oamenii mei la cabinet. Păi dacă vine la București, sau în vreo comună de lângă București, sau pe la Craiova, păi ăștia la noi la București și pe lângă București și orașele mai micuțe sau comunele mai mari, păi nici nu-l vezi. L-ai văzut atunci, spupă palmele și dă mâna cu tine și după ce l-ai pus acolo în capul mesii, cum se spune, adică la putere, face capul cât banița, nu vorbește cu tine, ce lasă, bă, că știu eu. Deci, vă dau cuvântul meu de onoare, de aici vine sintagma. Care e diferența între noi? Pentru că și lângă Cluj, unde stă mama lui băiatul meu, tot aceiași oameni de caracter dulce și pătrunzători, domnule, pătrunzători caracterul lor de bine și de pur și simplu, vă dau cuvântul meu de onoare, domnule, de sinceritate. Păi la noi când spune că vine, poți să te duci, că vin, nu vine. Deci, pe calea aceasta, să mă ierte, domnul primar, Timiș Ioan Sorin, dacă am spus, pentru că nici nu mi-am cerut voi la dânsul ca să spun ce am simțit acolo, dar este un om cu mult bun simț și credința este în Dumnezeu. Să vă spun de ce, că duminică eu am avut, fiind oltean, și pe drum acolo, adică repede ca să... Domnule, acolo toată lumea este la biserică, fraților, toată lumea este la biserică. La noi, spune în caz că avem un telefon cu Lisabona. Bună seara, sunt Stelian Fulga de la Estrada. Spuneți. Bună seara, domnule Fulga. Sunt din Portugalia, vă sun. Spuneți, doamnă, să rămână, mulțumim pentru telefon. Spuneți ce necaz ați avut sau ce necaz aveți dumneavoastră ca să putem să văd dacă putem să-l rezolvăm sau nu. Am avut un mare necaz și aș dori să împărtășesc cu toată lumea. Spuneți, doamnă. În 2005, soțul meu a fost diagnosticat cu neoplasm malignu, cu un cancer la plămâni. Acum câți ani? A fost în 2005, sunt 7-8 ani. 10 ani de atunci, 12 ani. 10. Așa. 10. Și au urmat tratamente, operat, chimioterapie, radioterapie, operat, probleme. După 5 ani, tumoarea s-a extras la cap. A început din nou chimioterapie, radioterapie. Ce s-a întâmplat când s-a tras la cap tumoarea?
După câteva cicluri de tratament, medicii mi-au zis: băi, fată, ai pe cineva, o familie aici cu tine? Nu am, domnul doctor. Era un medic român. Păi Asta ce în să-ți Portugalia spun? s-a întâmplat. Soțul tău e în fază terminală. Doamnă, în Portugalia s-a întâmplat? Asta s-a întâmplat în 2010. În Portugalia? Da, în Portugalia, în Lisabona. Ok. Ce să fac? Și zic, păi de ce în fază terminală? Îl vedeam că el nu mai putea nici să umble, nici să... Da. Și zice, păi are o tumoare la cap, noi dacă îl operăm nu avem șanse. Așa că mai bine ia la casă și... L-am adus acasă cu gaură în limbă, cu... Ai, Doamne ferește! Ce să facem? M-am deschis într-o seară televizorul, vedeam pe domnul Fulga la emisiunea domnului Dan Diaconescu. La OTV? La OTV, da, la Spuneți, OTV. doamna, adevărul, dacă e Și am așa. zis în felul următor, mă, ce să facem? Am vorbit cu băiatul, cu fata, zice, mama, hai să mai... Vă spun sincer, la început n-am avut încredere. Dați Am încredere zis, ca și om. hai, toată lumea zice, nu zice, hai mai e o șansă, dacă nu-i, hai să meargă. L-am sunat pe domnul Fulga și Ați am zis, făcut domnul tratament la Fulga, am mine? aici soțul, e așa, dar e o problemă. Dacă ați putea acum ajunge că ia avionul București, Lisabona, București, să luați imediat. Da, domnule, să vină. Așa am zis eu. Da, domnule, să vină, că-ți garantez. M-am gândit eu, hai să vină. Și a venit, s-a dus la București, domnul Fulga s-a ținut de promisiune, l-a luat cum a ajuns, l-a tăiat sub limbă, i-a pus mâna pe cap. L-a tăiat sub limbă? Da, l-a tăiat sub limbă, i-a pus mâna pe cap, i-a dat niște ceaiuri, niște picături, ceva, tratamentul ce le-ați dat și ați făcut procedeul cu pus mâna pe cap de 2 ori. Așa, Da, am pus la și a probă. venit în Lisabona. Din nou, aceleași probleme. Ce s-a întâmplat? O minune mare. Spuneți. Eu vă spun sincer, eu când el a venit cu tratamentul, cu asta, eu am zis, îi le dau, că cine știe. Da, după câteva zile, ce s-a întâmplat? După 7 zile, că soțul îmi spune acum 7 zile, a zis în felul următor, mă simt atâta de rău și deodată i-au venit sângele și pe gură și pe nas. Ce s-a întâmplat? Tumoarea ce a fost în frunte, S-a pentru că n-a desprins putut să tumoarea. iasă pe nas, a venit pe gură. Era prea mare. M-am speriat, am zis eu, în gândul meu vin pe gură, am zis că sunt plămânii. Da, s-a desprins tumoarea cu tratamentul meu. S-a desprins, da, domnul Fulga. Da. Repede s-a dus la spital, i-au făcut un examen, un film ce au făcut și reacția unui medic portughez s-a uitat la mine și mi-a zis, dom'le, asta e o minune. Eu speriată zic, păi cum eu îl văd tot în sânge, așa, dumneavoastră spuneți minune? Zice, dom'le, ai eliminat tumoarea. Da, adică s-a desprins. E o minune. La care soțul zice, păi de câțiva ani n-am respirat pe nara stângă, uite că respir. Domnule, recomand la toată lumea, la toată lumea recomand să aibă încredere în tratamentul domnului Fulga și să iei cu sfințenie. Cu sfințenie ceea ce spune domnul Fulga, cum trebuie să iei tratamentul, că degeaba îl iei dacă nu îl respect conform cum trebuie. Ce e mai important? Totul face tot timpul dezintoxicarea. O schimbat alimentația. Bravo. Din 2010 nu mănâncă carne. Nu mănâncă nimic origine animală. Ce pot să spun? Cât timp i-a mai dat doctorii de trăit? Doamnă, toată iarna am fost răcită. El nu. Doamnă, cât i-a mai dat doctorii de trăit? Cam nimic, că mi l-a trimis acasă și m-au întrebat, păi doamnă, ia la casă, era un medic român. Dar soțul unde e acum, soțul? Poftim? Soțul unde este? E aici lângă mine. Păi dați-l, doamnă, 3 secunde și Îl pe la dau, tine. îl dau, cu cea mai mare plăcere, că și el de-abia așteaptă să vă mulțumească. Mulțumesc și eu, dați-i, doamnă, Alo, drumul. bună ziua.
Bună seara, domnul Fulga. Bună seara, vă salutăm. Dumneavoastră sunteți omul care a spus la mine? Eu sunt persoana care am venit la dumneavoastră în 2010 cu băiatul. Cred că 2010, după voce poate mă recunoașteți. Și vă mulțumesc foarte mult că încă vorbesc după 7-8 ani. Când în 2010 am fost la dumneavoastră. Vă mulțumesc din suflet că sunt în viață, datorită dumneavoastră. Domnule, vă dați cuvântul de onoare că tot ce a spus față de publicul telespectator? Da, îmi dau cuvântul de onoare. Pentru că dacă nu ați fi fost dumneavoastră, eu nu mai vorbeam în momentul ăsta cu dumneavoastră. Da. Noi vă mulțumim pentru cele spuse aici la televiziunea Strada. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Și de azi înainte, când o să mai apară o problemă, tot timpul mă bazez pe tratamentul dumneavoastră, atât eu cât și familia mea. Ia spuneți așa să ne ajute Dumnezeu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumim, bună seara, să rămâne, Doamne, cum este tipul la Lisabona? Bună seara și dumneavoastră. Ok. O emisiune plăcută. La revedere. Domnul, nici nu știu cum a zis că îl cheamă, nu știu cum a zis că îl cheamă. Domnul spune că e din Portugalia, din Lisabona. Și la Lisabona. Și vedeți dumneavoastră ce se întâmplă. Ok, ce se întâmplă? Cu tratamentul meu, când este vorba de afecțiunea care a spus-o dânsul, n-au fost, adică nu am spus-o eu, a spus dânsul ce fel de afecțiune, pe locul care este tumoarea, tratamentul meu sapă. Adică, cum să spune, ați văzut când merge doamna sau domnul la porumb și cum e așa porumbul, sapă pe lângă el, adică sapă pe lângă el. Și scoate tumoarea respectivă și să elimină prin scaun, prin urină, pe căi naturale. Și eu nu am spus, vă dau cuvântul meu de onoare, așa să mă ajute Dumnezeu, dacă eu pe omul ăsta îl cunosc, că din câte mii de oameni am eu acolo la cabinet și sunt 10 ani de atunci, dânsul spune că aș fi unul din factorii decisivi care l-au scăpat de la treaba aia care spune lumea că nu mai ne întoarcem de la moarte. Și eu, ce să spun? Să-i dea Dumnezeu sănătate, să meargă în continuare cu omul care spune că este un adevărat bărbat. Nu știu de unde e din România, că nu a spus nici numele sau poate fi spus în regie și nu știu. Să fie bine și că eu știam o singură chestie. În viață poți să greșești și poți să faci ce vrei. Dar adevărul, îndată ce este spus, Dumnezeu iartă totul, că ce se întâmplă? Păi dacă e da sau nu. Adică, ce să vă spun eu? Asta a fost treaba, pe mine m-a ajutat Dumnezeu ca să-l ajut pe omul respectiv și tratamentul meu spune că dânsul a făcut minuni cu palmele mele. Cine vrea ca să sune 0743127830 este telefonul din regie. Poate să sune oricine să spună orice. Noi îi sunăm după aceea, dacă nu putem, ca să-i sunăm în timpul emisiunii, pentru că mă roagă foarte multă lume ca să vorbesc și mai mult despre medicină naturistă și după pauză sau după ce termin emisiunea, rog pe băieții de studio să-mi facă legătura cu fiecare parte și vorbesc cu fiecare. Spune în Stelian Fulga adevărul despre medicină naturistă. Mai le mulțumesc cu toate oamenilor din Borșa și să dea Dumnezeu pe 1-2 august, cum le-am promis, să ne vedem cu bine, pentru că așa este bine ca un om adevărat să fie, un om sincer și cu prestanță. Mulțumim frumos, domnul. Ce vreau să spun acum? Azi, la ora 11, azi noapte la ora 5:30, am ajuns, m-am culcat azi la 11 fără ce am fost la cabinet. A venit o doamnă tot așa din Reșița, dar stă în Puerto Rico, cu o problemă la sân extraordinar de mare. Nu am voie să-i spun, dar similar omul din Portugalia. Și zice soției, domnul Fulga, pune și lui soția mea mâna care are niște dureri zdrobitoare.
Și de cât am atins mâna, adică de cât am pus mâna aproape de sân, și zice ce femeia, domnul Fulga, simt că sânul meu s-a desuflat și este ușor și nu mai mă doare. Și a spus, doamna, acum vedeți ce se întâmplă cu fenomenul Stelian Fulga, că oamenii așa strigă pe stradă, fenomenul Stelian Fulga. Dar o să revenim, toată lumea știe despre ce este vorba cu tratamentul meu și cu produsele mele și plus că eu am în plus chestia care toată lumea este o prestanță și succes, adică, cum spunea tatăl meu, e foarte greu să fii om. Dar să știți că Stelian Fulga, deci adevărul despre medicină naturistă, să știți că în mintea lor sunt și oameni care mă apostrofează. Spun oameni că sunt și, adică am auzit, dar mie nu mi-a spus nimeni în față, că sunt și oameni care spun că mint. Dar dacă dumneavoastră, de când sunt eu în România, din anul 2000 până anul 2017, considerați că la o singură emisiune n-a spus adevărul despre medicină, despre alimentație, despre totul ceea ce spun este problema numai a dumneavoastră și să, pur și simplu, să nu vă mai uitați la emisiunile noastre, să nu vă mai uitați la Estrada, dacă considerați că la altă televiziune este cheia succesului, adică sunt oameni care explică mai bine ca mine despre fiecare metodă de tratament în parte sau eventual pentru fiecare afecțiune în parte. Dar să venim la ceea ce ne interesează pe noi, de sinceritatea care eu, la televiziunea Estrada și pe unde merg, o spun despre oameni, că dumneavoastră știți, m-a sunat cu 10 minute până să intre aici la dumneavoastră în studioul ăsta, m-a sunat că am înțeles că vă mutați la Republica acolo, cu un nou studio, peste 2-3 luni, nu știu, că spune și mie ceva acasă, că spune că, domnul Fulga, de ce vorbiți de rău pe doctorii noștri din România? Și a spus, doamnă, când m-ați auzit dumneavoastră că eu vorbesc de doctorii rău din România? Zic, dumneavoastră nu ați înțeles, zic, când puneți mie cuvinte în gură, ca să pot eu, dar eu nu vă apostrofez. Eu vorbesc așa. Se duc oamenii noștri în Suedia, în Elveția, în Austria, peste tot, și ați văzut că acolo cei mai bogați oameni vin cu picioarele înainte. Am spus așa, medicii nu se vinovați că întreprinderea farmaceutică nu vindecă pe nimeni. Am spus așa, îmi pare rău că la noi se învață carte ca medic. Se învață carte, dar nu avem tehnologia necesară să ajungem să se facă și la noi operații și să se facă și la noi transplanturi cum se face în altă țară. Dar n-am spus că un doctor de-al noi în țară e prost. Nu am spus așa. Și vă rog să vă uitați la toate televiziunile care au fost. Adică, sincer, vă spun că niciodată nu am spus că doctorii noștri nu sunt pregătiți, dar tehnologia noastră lasă de dorit pentru că oamenii adevărați spun lucruri adevărate. De ce să vă spun eu, du-te la doctorul cu tare, du-te la doctorul cu tare, pentru că nimeni după această planetă nu vindecă, cum v-am spus la emisiunea precedentă, nu există pilula minune. Am spus așa, că și doctorii de familie, cu toate că ei poate mă apostrofează sau poate vorbesc rău de mine, că nu toată lumea poate să vorbească bine despre mine. Pentru că oamenii își jignesc ei pe Dumnezeu și pe Domnul Iisus. Da, pe Stelian Fulga, care sunt un om cu sufletul și cu sentimentul că într-o zi dumneavoastră o să înțelegeți că eu vă spun adevărul. Și am spus așa, din punct de vedere medical, adică cu medicamentele din sinteză, cu chimicalul ăla, nu se rezolvă absolut nimic pentru că chimicalul acela nu e recunoscut de celula asta noastră, adică de celula. Că noi avem de celula din sinteză, care are 100 de aminoacizi, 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 100 de
foarte puțină substanță activă. Întrebați doctorii ca să vedeți ce spune. Păi n-ați văzut că nicio răceală nu se vindecă? Cum mai fac și ăștia miștopace și mai râd și de ei. Că 7 zile, 7 zile se vindecă cu tratamente din chimicale și o săptămână fără, adică cum ar fi 7 cu 7. Deci nu am spus de medicii noștri, nu i-am jignit. Le-am spus decât că au pregătirea necesară în domeniu, dar cel puțin și ei să facă apel la rațiune, că de-aia am învățat atâta carte. Dacă sunt depășiți de situație, băiatule, cum mă uit acolo sau aici, că nu știu, dacă sunt depășiți de situație, să lase oamenii să încerce și altceva, pentru că spun, domnul Fulga, știi ce mi-a zis doctorul Cutare? Eu știu că oamenii mai bagă și de la ei. Da. Lasă să nu te duci la ăla, că... Și doamna respectivă spune, păi nu mă duc la el, dar vindecă-mă dumneata. Păi și eu ce să-ți fac? Eu sunt mai bolnav ca tine. Adică nu i-am făcut că sunt inculți. Nu i-am făcut că decât câteodată spun, domnule, parcă scriu așa de frumos, parcă îți face impresia că nu știu să scrie. Deci trebuie și ei ca să facă apel la conștiință, că de-aia depun jurământul Hipocrat și acolo scrie clar. În momentul de-aia te-ai făcut doctor, de-aia te-ai făcut popă, preot, ca să vorbești despre cuvântul lui Dumnezeu, de-aia te-ai făcut medic sau doctor, să fii în slujba persoanelor, adică ca să ajuți persoanele bolnave. Nu să îi spui, lasă-mă mai că știu eu ce fac ăla. Pentru că ți se întâmplă de Doamne ferește, este mama dumitale, este o rudă de-a dumneavoastră, este copilul și așa mai departe. Și durerea este așa de puternică când ți se întâmplă ție. Eu n-am nimic. Vedeți că acolo am făcut cu cineva emisiune chiar cu patronul televiziunii. A fost un om extraordinar, deci un om de vis. Dar aici pot să fac oricine din studio sau oricine, dar oamenii mă roagă să le spun adevărul, pentru că știți un modelator. Te întreabă aia, te întreabă aia, te întreabă aia și nu mai am timp ca să vă explic dumneavoastră ce se întâmplă cu organismul nostru și cu adevărul despre sănătatea dumneavoastră. Eu, când am fost bolnav, nu am înțeles ce ai spus. Dumneavoastră nu vă dați seama când am fost bolnav. Ce simțeam eu atunci, personal, om la 110 kg, că făceam și sport, și om cu adevăr, adică aveam un copil, ajunsasem în America, eram rezolvat pe plan financiar, sentimental, copil, orice. Și să mi se întâmple că, domnule, mai 2 luni de trăit, cum e sufletul mine, de ce să nu vă spun și dumneavoastră adevărul? Ați văzut ce a spus femeia din Portugalia. Eu nu vă mint pe dumneavoastră, că dumneavoastră știți că cu mine vă întâlniți pe stradă. Nu v-am spus săptămâna trecută, la emisiune sau 2, că sunt terapeuți care nu iese pe stradă de frica oamenilor că îi omoară. Că cere pe 2-3 ceari 1 milion și banii nu face nimic. Pentru 3 minute pauză. Mulțumim frumos!